Sunteți tot timpul în mișcare. Munciți, vă jucați, vă plimbați, alergați, vă cățărați, faceți sport. Corpul dumneavoastră este într-o mișcare continuă. Pentru a vă putea mișca, folosiți mai mult de 140 de articulații care vă permit să vă îndoiți, răsuciți și să vă înălțați pe degete. Atâta vreme cât aceste articulații sunt sănătoase, corpul vostru se mișcă natural și ușor. Dar când articulațiile voastre se îmbolnăvesc, fiecare mișcare poate deveni dureroasă. Vă mișcați încet, sunteți rigizi și nu puteți face tot ceea ce doriți. Pentru a vă putea menține corpul flexibil și activ, Forever Living Products vă prezintă Forever Freedom. O delicioasă băutură cu aloe, cu gust de portocale, cu glucozamină, condroitină și alți ingredienți necesari unor articulații sănătoase. Pentru a vedea modul în care Forever Freedom ajută corpul dumneavoastră să se simtă minunat, să aruncăm o privire înăuntrul articulațiilor. Toate articulațiile corpului, inclusiv șoldurile, genunchii, degetele și spațiile dintre vertebre, sunt acoperite de cartilaje. Aceste straturi elastice acționează asemeni unor absorbante de șocuri dintre oase. Aceste straturi și lichidul care le înconjoară sunt cheia sănătății articulațiilor. Din nefericire, supra-solicitarea articulațiilor, accidentele sportive și simpla degradare din cauza vârstei pot cauza o deteriorare a cartilajelor mai rapidă decât le poate regenera corpul dumneavoastră. Fără cartilajul de protecție, osul se freacă pe os, cauzând durere și rigiditate. Această stare este denumită osteoartroză, un cuvânt care desemnează inflamarea articulațiilor. Este o boală cronică de care suferă milioane de oameni din lumea întreagă și este principala cauză a incapacității oamenilor în vârstă. Aceasta este o radiografie a unei articulații sănătoase a unui genunchi. Observați stratul gros dintre oasele care alcătuiesc articulația. Acesta este un cartilaj sănătos. Acum comparați-o cu această radiografie a unui genunchi artritic. Observați cât de îngustat este spațiul articular. Mai mult, observați deformarea și degradarea oaselor. Osteoartroza este întotdeauna dureroasă și adesea invalidantă. Poate fi prevenită osteoartroza? În multe cazuri da, conform oamenilor de știință și a medicilor care studiază această boală. După cum ați ghicit, cartilajul trebuie păstrat sănătos astfel încât să fiți activi și să evitați durerea și rigiditatea. Există 3 lucruri pe care le puteți face pentru a vă păstra articulațiile sănătoase. Mențineți-vă la o greutate normală, practicați exerciții fizice în mod constant și corect și asigurați-vă că mâncați alimentele potrivite. Pentru a vă putea furniza ingredientele potrivite pentru întreținerea unor articulații sănătoase, Forever Freedom conține gel de aloe vera stabilizat conform rețetei noastre, același suc nutritiv și sănătos pe care îl găsiți în aloe vera gel. La aloe vera mai adăugăm glucozamină și condroitină, 2 componente naturale ale cartilajului. Glucozamina și condroitina ajută la întreținerea lichidului articular care alimentează cartilajul cu substanțe nutritive. De asemenea, luptă împotriva enzimelor și chimicalelor care provoacă degradarea cartilajului. Forever Freedom mai conține și vitamina C, un antioxidant care ne apără împotriva distrugerilor provocate de radicalii liberi și totodată este esențial în menținerea sănătoasă a țesuturilor de legătură, inclusiv a cartilajelor. Există o mulțime de substanțe nutritive pentru cartilaje sănătoase, dar aceasta nu este suficient. Am mai adăugat metilsulfonilmetan ca o sursă naturală de sulf. Sulful este o componentă esențială a țesuturilor de legătură și a cartilajelor și ajută la funcționarea normală a articulațiilor. Forever Freedom are o aromă delicioasă și naturală de portocale, fiind astfel o plăcere să-l bei zilnic. Corpul este în mod obișnuit elastic, având mai mult de 140 de articulații care ne ajută să ne mișcăm confortabil și ușor. Rigiditatea și durerile articulare ne pot stânjeni, dar păstrându-ne articulațiile sănătoase, vom avea libertatea de a face tot ceea ce dorim. Aveți grijă de articulațiile dumneavoastră, consumând Forever Freedom, de la Forever Living Products. Este metoda practică și nutritivă de a vă menține corpul în mișcare în mod liber și ușor. Munca, joaca, exercițiile fizice, călătoriile. Viața noastră presupune o permanentă mișcare, o succesiune de activități fizice. Acest stil de viață variat ne aduce satisfacții. Uneori însă el ne poate epuiza. Alergările, ascensiunile, răsucirile și aplecările pot provoca dureri și rigiditate articulară. Durerile articulare ale umerilor, genunchilor, șoldurilor sau degetelor sunt fenomene comune, frecvente atât la bătrâni cât și la tineri.
Lezarea, supra-solicitarea accidentală, osteoartritele sau deteriorarea țesuturilor prin îmbătrânire pot provoca agravarea sau cronicizarea durerilor articulare și epuizare fizică. Acum, Forever Living Products lansează noul Aloe MSM Gel, un produs creat pentru a calma orice durere musculară sau articulară. MSM reprezintă abrevierea pentru metilsulfonilmetan, o formă de sulf organic prezent în majoritatea organismelor vii. Sulful, al treilea element important al organismului, ocupă o poziție cheie pentru cartilaj și pentru țesutul conjunctiv ce intră în alcătuirea articulațiilor. Dacă stilul de viață ne impune eforturi fizice mai mari, articulațiile noastre vor fi supra-solicitate. Cerințele profesionale, practicarea sportului, loviturile, îmbătrânirea și artritele transformă articulația care devine mai rigidă, mai puțin flexibilă. O mare parte din sulful care menține permeabilitatea pereților celulari se pierde în timp. Fluidele și toxinele rezultate din metabolismul celular nu se mai pot elimina. Acest fapt provoacă umflarea și inflamarea țesuturilor articulare, apoi senzația de apăsare și durere. Aloe MSM Gel furnizează suplimentar sulf organic organismului nostru și contribuie la o mai bună funcționalitate articulară, creșterea mobilității și dispariția durerii. MSM-ul este direcționat exact acolo unde este nevoie de el, cu ajutorul gelului de aloe vera stabilizat. Aloe vera are acțiune reparatorie, antiinflamatorie, asigură o absorbție cutanată rapidă și eficientă, fiind un excepțional sistem de transport pentru binefăcătorul MSM. Alături de Forever Freedom, noul Aloe MSM Gel acționează în echipă pentru ameliorarea condiției fizice și a mobilității în ansamblu. Forever Freedom, în cantitatea recomandată, asigură necesarul zilnic de glucozamină, condroitină, vitamina C, alți factori nutritivi și permite menținerea unor articulații sănătoase. Acum, cu noul Aloe MSM Gel, beneficiați direct de puterea sulfului organic și a plantei de aloe pentru o calmare rapidă exact în zonele de care aveți cea mai mare nevoie. Pe măsură ce hrănirea articulațiilor se îmbunătățește, durerea și inflamațiile dispar, iar dumneavoastră vă puteți relua activitățile preferate. Mulți dintre noi nu realizează cât de liberi și activi suntem până când durerea, accidentările sau boala nu ne încetinesc ritmul de viață. Nu lăsa durerea să pună capăt activităților pe care le îndrăgești. Luptă împotriva ei. Noul Aloe MSM Gel de la Forever Living Products. Modul natural pentru alinarea suferințelor articulare exact acolo unde ai nevoie.